Bun găsit alături de mine! Cum a fost această perioadă pentru voi? Să-mi spuneți dacă ați lucrat în fiecare zi sau aveți de recuperat anumite exerciții. V-au plăcut ceea ce am lucrat? Știați lucrurile acestea? Eu le știu și de fiecare dată se întâmplă în interiorul meu nou upgrade-uri, ca să zic așa. Ca atare, haideți să începem și astăzi vă voi vorbi despre convingeri. O să dau slideshow. Perfect. Și aș vrea să vorbim un pic ce sunt convingerile. Dacă ați auzit vreodată de convingeri sau de credințele care ne creează realitatea. Tot ceea ce noi trăim are la bază aceste convingeri, aceste credințe pe care noi le avem legate de viață, de oameni, de ziua de mâine, de ziua de ieri. Absolut tot ceea ce noi experimentăm are la bază aceste convingeri. Convingeri care sunt proprii, convingeri proprii dobândite de la părinți și chiar din strămoși, pentru că noi la nivel interior, la nivel genetic, preluăm și emoțiile și convingerile strămoșilor noștri. Dar mai ales convingerile părinților noștri, convingerile societății pe care le-am auzit în mica copilărie. Convingeri care s-au imprimat în interiorul nostru, în mintea noastră fiind așa ca un hard disk de la un laptop nou, care în mica copilărie încorporează absolut tot ceea ce aude, fără a avea capacitatea să discearnă, să înțeleagă și să facă abstracție de anumite lucruri. Noi în fiecare zi, de fapt, suntem bombardați de convingerile multor persoane. Acum, ca adulți, ar trebui să avem capacitatea să înțelegem că unele din ele nu ne aparțin și să nu le mai preluăm. Și sigur că nu le mai preluăm, chiar și inconștient, chiar dacă nu înțelegem foarte bine aceste lucruri, la nivel intuitiv, deja în urma experienței de viață, înțelegem că anumite lucruri nu ne aparțin și nu le primim. Însă, ca și copii, nu se întâmplă acest lucru. Ca și copii, și noi, când eram copii, am luat așa absolut tot ceea ce a venit spre noi și le-am înmagazinat acolo în mintea noastră și tot ceea ce am auzit atunci începe în viață să devină realitate. Realitate pe care noi o credem și ne convingem că așa este. Și la început era cuvântul și cuvântul era Dumnezeu. Asta apare în Geneză. Asta este puterea convingerilor noastre despre viață și a cuvintelor pe care le folosim. Cuvântul are o putere foarte mare și chiar dacă știm că are această putere sau nu știm, uneori nu ne dăm seama ce vorbim și continuăm să creăm ceea ce este acolo pe hard disk-ul nostru. Ca atare, ce avem de făcut este întâi să înțelegem cum funcționăm noi ca oameni. Deci totul stă la gândurile noastre, care formează o credință, credința formează un cuvânt și cuvântul va crea trăirea la un moment dat în viața noastră. Dar aceste gânduri, evident că vin pe baza anumitor convingeri pe care noi le-am primit în copilăria noastră. În momentul în care gândim, știu că o să fie rău dacă mă duc la poștă astăzi, de exemplu. Am avut gândul, am creat credința, am verbalizat, dacă și verbalizăm acest lucru cu voce tare, evident că are o putere și mai mare și vom avea trăirea și la poștă nu va fi bine. Și apoi ne vom întoarce la noi și vom spune, știam că nu trebuie să mă duc astăzi la poștă, că nu va fi bine. Cam așa funcționăm și cam așa se întâmplă.
Dar avem și acea intuiție. De multe ori intuiția ne spune cum facem diferența între intuiție și cum facem diferența între aceste convingeri care ne creează realitatea. Eu cred că ține doar de noi să ne ascultăm, pentru că intuiția, în cazul meu cel puțin, are întotdeauna dreptate. De câte ori simt că nu trebuie să fac un lucru, dacă îmi calc peste acea intuiție, peste ceea ce simt, ulterior ajung să spun, știam că o să se întâmple acel lucru. Deci aici este foarte fin cum facem diferența între o credință și cum facem diferența între intuiție, rămâne la latitudinea fiecăruia din voi. Însă trebuie să conștientizăm că toate vin pe baza acestui soft care s-a încorporat în interiorul nostru. Și ca să ne dăm seama ce este acolo în interior, trebuie să fim observatori în viața noastră, să ne ascultăm și să ne auzim fiecare gând, fiecare cuvânt, tot ceea ce se întâmplă în viața noastră. Eu după 3 ani, după 4 ani de când lucrez cu mine, să știți că nu mă aud mereu. Deci este un exercițiu pe care îl facem mereu și mereu. Aud foarte ușor ce spun ceilalți, pentru că avem această capacitate de a auzi mai bine și a înțelege din poziția de observator pe celălalt, dar în cazul meu, de multe ori, mintea mai continuă să-și joace rolul, cel de pe pilot automat care era învățat. Ce fac în momentul în care conștientizez că din nou mi-am atras diferite gânduri care îmi vor crea o realitate care nu mi-o doresc, este să spun stop. Deci, dacă gândesc ceva care nu este pe cum îmi doresc, spun stop, îmi dau voie să mă înțeleg. Să știți că eu cred că nu este suficient doar să schimbăm o credință pur și simplu și mâine vă voi arăta cum, ci cred că este nevoie să ne acceptăm trăirile noastre, să ne acceptăm emoțiile și să ne înțelegem în primul rând de unde vine acea credință, de unde vine acea frică, de unde vine acel gând și ulterior să-l schimbăm. Altfel ar fi tot un pilot automat care ar face lucrurile pur și simplu. Deci eu îmi dau voie să recunosc că am slăbiciuni, să-mi recunosc că am umbre. Apropo, chiar mă gândeam dacă să introduc în acest curs partea de umbră și nu a venit niciun mesaj spre mine ca să fac un articol, dar uite, o să vă povestesc acum despre partea de umbră. Noi trăim într-o lume fizică, trăim în această dualitate în care nu există rece fără cald, alb fără negru, bucurie fără tristețe, creștere fără descreștere. Acesta este frumosul joc al vieții și indiferent că îl acceptați sau că nu îl acceptați, așa se întâmplă. Deci, în realitatea noastră, mereu vom avea aceste două părți, sus-jos, bun-rău. Bun-rău nu există, dar cum percepem noi, până la urmă, realitatea de care ne place și realitatea care nu ne place. Ambele le experimentăm și le experimentăm mereu. Foarte important de înțeles că oricât de spirituale ați fi, cu ghilimelele de rigoare, cum să spun, oricât de mult ați fi lucrat cu voi, oricâte conștientizări ați avea, orice stare de prezență ați avea, să fiți mereu în starea de prezență, tot veți experimenta acest sus-jos, emoții pozitive, emoții mai puțin pozitive. De ce? Pentru că doar așa putem crește și aceasta este dualitatea aici pe pământ. Ce putem face însă este să acceptăm că există și o parte plăcută și o parte mai puțin plăcută. Și dacă ne ducem în interiorul nostru, noi avem o parte frumoasă
Și avem o parte mai puțin frumoasă, avem o parte cu care ne mândrim și avem o parte care poate o ascundem. Aceasta este partea de umbră de care nu putem fugi. Toți avem această umbră. Dacă suntem buni, suntem și răi. Și cu cât acceptăm că există aceste părți în interiorul nostru și hrănim partea care ne dorim să crească, cu atât cealaltă parte își pierde din energie. Cu cât acceptăm și ne arătăm așa cum suntem prin autenticitatea noastră, cu atât creștem mai frumos și mai ușor. Îmi spunea o clientă de-a mea cu care lucrez pe partea de marketing că a făcut săptămâna trecută un webinar și fiind printre primele webinarii pe care le face, la un moment dat a uitat ce să spună, s-a pierdut, a avut un blocaj și mă întreba dacă eu pățesc lucruri de astea. Și era un webinar gratuit în cazul ei și am zis, draga mea, să știi că am pățit și nu acum 3 ani, nu acum 4 ani când eram la început, ci chiar în cursul Câștigă Jocul Banilor, un curs care a fost de 6 săptămâni, un curs cu plată, deci în care mi-am asumat responsabilitatea față de oamenii cu care am lucrat și la un moment dat în acel webinar, pur și simplu m-am pierdut, n-am mai știut ce să spun și a fost o experiență chiar frumoasă pentru că acceptând că sunt om, acceptând că am și eu emoții și am și momente când nu sunt doar sus, a ieșit un exercițiu foarte frumos și oamenii au învățat o tehnică. Și a fost chiar un exercițiu în care le-am arătat acea tehnică pe viu, cum mi-am stăpânit emoțiile, deși la început nu mai vedeam nici ceea ce este scris pe laptop. Exact cum este și acum în cazul meu. Deci în momentul în care ne acceptăm aceste părți din noi, că sunt acolo, că nu suntem doar extraordinari, că avem și momente când cădem, avem momente când facem lucruri poate de care nu suntem mândri, cu cât recunoaștem și ne arătăm și această față din noi, ea pierde din intensitate. Așa că să știți că nu există un perfect pe pământ, pentru că toți suntem aici să evoluăm. Dacă am fi perfecți, am plecat în cealaltă lume unde totul este perfect și nu există această dualitate. Sper să vă ajute această parte de umbră și dacă doriți, vă pot da și un documentar despre acest subiect. Este foarte bine să urmăriți acest documentar despre umbră. Momentan îmi scapă numele lui, dar dacă doriți, vă pun pe grup din YouTube exact linkul. Îmi scapă acum numele. Și o să mergem mai departe la partea de convingere. Așa cum vă spuneam, convingerile ne creează realitatea, ne determină emoțiile, ne determină acțiunile. Și apoi se întâmplă acele experiențe. De exemplu, dacă tot v-am vorbit despre acea experiență care nu a fost tocmai plăcută, dar a fost chiar de creștere și pentru mine și pentru cei cu care lucram, vreau să vă spun că s-a întâmplat exact în momentul în care a început pandemia. A început, o să mă uit un pic și ce ați scris. Ok, se aude foarte bine. Deci a fost exact în momentul în care s-a oprit tot. Atunci am avut eu acea lansare, m-a dus la cote maxime și mai mult de atât, eu la rândul meu am lucrat în acel curs, mai ales pe partea de emoții, pentru a-mi stăpâni emoțiile. Pentru că dacă știm să ne stăpânim emoțiile, ne vom stăpâni și finanțele. Și aia a fost lecția mea. Și în acea perioadă lucram pe un exercițiu de EFT, în care lucram cu fricile mele, pentru că au ieșit la suprafață exact fricile pe care le aveam în 2008, când a fost acea criză care ne-a dus în diferite experiențe.
Și acolo erau exact temerile mele. Și lucrând eu cu acest EFT pe care nu îl stăpâneam foarte bine, mi-am dat seama că mă va ajuta să trec de această perioadă. Și pentru că, evident, îmi doream să învăț și pe cei cu care lucram această tehnică, dintre toate tehnicile pe care le știu, pentru frică am simțit eu că este cea mai potrivită și că pe mine mă ajută cel mai mult. Zic, neapărat trebuie să arăt eu un curs despre această tehnică. Dar înainte să înceapă cursul, mi-am zis, mă voi încurca. Nu voi fi cum sunt de obicei într-un curs. Și chiar dacă îmi spuneam, nu te vei încurca, vocea mai puternică din mine spunea, te vei încurca. Și a venit în jumătate de oră realitatea care mi-a confirmat acest lucru. Asta ca să înțelegeți deci, cum ne creăm noi, cum ne creăm realitatea. Ca atare, ca să schimbăm aceste convingeri, este important și să acceptăm emoția din spate, să ne acceptăm fricile sau neîncrederea sau ceea ce este acolo, să înțelegem că vin din background, cum să spun, vin de undeva din copilăria noastră și să ne întoarcem la experiențele respective, să ne amintim experiențele respective și să vedem ce emoție au adus în viața noastră în acel moment. Iar după putem să trecem la schimbarea convingerii. Astăzi vom lucra doar pe prima parte, partea în care să identificați convingerile neproductive din viața voastră, convingerile care vă limitează, și mâine vă voi da un exercițiu în care să învățați cum să schimbați convingerile. Există mai multe modalități, vă voi da unul simplu pentru început. Și aș vrea chiar și acum, dacă aveți timp, să vă gândiți care sunt convingerile despre viață. Deci să luăm pe toate ariile în parte, despre viață, despre bani, despre muncă, despre parteneri de viață, despre relații, despre sănătate, despre timp liber. Și mai mult de atât, ca să vă fie mai ușor, vom face un exercițiu și dacă vreți îl facem acum. Pentru fiecare arie în parte să dați o notă. Ce notă ați da la sănătate? Cum sunteți din punct de vedere al sănătății? Ce notă v-ați da între 1 și 10? Dacă este foarte slab, puneți 1. Dacă sunteți împliniți și mulțumiți, puneți 9-10, evident cât agreați voi. Puneți notă la fiecare în parte. Haide să facem partea asta acum, că este și rapidă. Puneți notă la fiecare și scrieți în chat: sănătate 7, muncă 8, bani cât aveți, cât simțiți voi. Deci puneți la fiecare în parte și eu o să aștept să îmi răspundeți. Ok. 8. Dar spuneți 8 la ce, Ileana? Sănătate 8, de exemplu, muncă 5. Deci pentru fiecare în parte. Spuneți la toate. Da, Alina, mă voi încurca, pentru mine este o credință neproductivă, pentru că eu îmi doresc să fiu cât mai bună, nu? Să fiu la capacitate maximă. Ok. Deci la fiecare în parte puneți nota. Sănătate, muncă, bani, partener. Relații înseamnă relații de familie, relații cu părinții, relații cu cei din jur și relația de cuplu este la partener. Timp liber,
Puneți nota la fiecare. Ok. Și dacă ați mai făcut acest exercițiu, chiar aș vrea să conștientizați unde sunteți acum față de ultima oară, dacă ați mai crescut. Așa. Perfect. Bun. Dacă v-ați dat aceste note, următorul lucru pe care îl aveți de făcut, și asta va fi tema acasă, este să vă gândiți de ce la sănătate am doar 7. Și va veni o credință. Pentru că sunt sedentară, de exemplu. Îmi place să stau mult în casă. Ca idee. Sau nu fac suficient sport. Deci scrieți exact credința care stă în spate. Și la fiecare în parte. La muncă, de exemplu, spune Ioana 8. De ce am doar 8 și nu am 10? Pentru că și o să dați răspunsul pe caietul vostru la fiecare în parte. Deci astăzi aveți această temă, să găsiți credința care vă ține pe loc și nu vă lasă să creșteți. Și mâine vă voi da un exercițiu prin care să înțelegeți cum puteți lucra la schimbarea convingerilor. Ok? Foarte important este să lucrați pe 3 convingeri, deci voi spune și mâine lucrul acesta, vă voi explica tehnica prin care să lucrați și să lucrați pe 3 convingeri. Etapă cu etapă e foarte important să nu facem foarte multe lucruri în același timp, pentru că subconștientul este exact ca un copil mic care are nevoie și el la rândul lui de timp, repetiție, exact cum și un copilaș micuț are nevoie să învețe un lucru nou. Ca să dezvățăm subconștientul de diferite credințe foarte adânc înmagazinate acolo, este nevoie să îi dăm timp și să avem răbdare cu noi și să continuăm, să repetăm și să continuăm să fim observatori în viața noastră, ori de câte ori reapare acea convingere limitativă. O convingere se poate schimba în 21 de zile, 6 luni, dar ea poate să rămână și mai mult în realitatea noastră, în sensul că o convingere are mai multe straturi. În momentul în care lucrăm pe un strat, în următoarea perioadă este posibil să resimțim diferite experiențe conform noi convingeri și după o perioadă totuși să simțim din nou că parcă n-am lucrat niciodată pe acea convingere. De fapt am lucrat, dar ajungem la un alt strat mai profund și trebuie să continuăm. Asta este de fapt dezvoltarea personală și este ca și dușul zilnic. Trebuie să-l facem mereu și mereu pentru a nu lăsa să crească ceea ce poate mai este acolo în subconștient rămas. Curățăm noi grădina aia mare, dar e posibil după ce curățăm să mai rămână niște buruieni. Și aici vorbim, referindu-ne la gândurile noastre, la credințele noastre, chiar și când le schimbăm, exact ca și o grădină pe care o îngrijim, oricât grijă avem de ea și oricât o curățăm, tot mai ies din când în când buruieni. La fel este și cu aceste credințe, deci trebuie din poziția de observator mereu atenție. Ok, perfect. Deci, dacă ați pus notă la fiecare, acum când o să închidem, luați fiecare arie în parte și puneți-vă întrebarea de ce nu am nota 10. Astăzi este ziua în care să conștientizați de ce și să vă ascultați în continuare toată ziua, să fiți atenți la voi, să căutați să fiți observatori în viața voastră și să vă ascultați gândurile, cuvintele pe care le spuneți
Și de câte ori ați prins câte un gând sau câte un cuvânt care nu este pe placul vostru, puteți să-l scrieți pe caietul vostru. Și mâine vă dau tehnica prin care să le schimbați. Și voi, tot astăzi o să vă dau și documentarul de care v-am vorbit. Deci, și ne regăsim cu un nou video marți. Marți ne regăsim cu un nou video. Este ultimul video din acest curs, ultimul video live, dar vă spun deja că lucrez la un webinar care va fi seara. Cred că joi seară voi avea un webinar care vine să îmbrace tot ceea ce am lucrat noi în această perioadă, dacă este un cuvânt potrivit, și să lucrăm și mai profund împreună. Deci o să vă aștept joi seară la un webinar live. Acela va fi pe o altă platformă și vă anunț zilele acestea exact ora și care este platforma pe care vă aștept și vă aștept în număr cât mai mare alături de mine. Dar până joia viitoare ne vedem marți și miercuri voi avea și extragerea concursului. Am un concurs acum pe grup. Dacă nu l-ați văzut încă, căutați, o să ridic postarea, pentru că puteți câștiga workbook-ul 14 pași simpli de deblocare a puterii tale interioare, un workbook care are și 7 meditații și fiecare meditație are un exercițiu, deci întâi este exercițiul explicativ și apoi este meditația cu care să lucrați. Deci dacă nu ați văzut acest concurs, o să ridic astăzi postarea și să participați și miercuri puteți, prin tragere la sort, să câștigați acest e-book care este în valoare de 389 de lei. Perfect. Și ne vedem marți la ora 11. Până marți vom mai avea teme, deci mâine vă voi da tema legată de convingeri și alte surprize zilele următoare. O zi frumoasă vă doresc și un weekend minunat!